Acest program vă este oferit de Maurer Imobiliare. Jertfa e importantă, după cum știm, în orice. Iubirea ne întregește până la urmă. A iubi este esența vieții. Nu știu dacă înțelegem de multe ori ce înseamnă iubire, că iubire presupune această jertfă de care vorbeam. Nu presupune numai să iubești pe cineva care te iubește, să... nu e un termen așa, sau să-ți iubești copii, sau bineînțeles că și asta înseamnă, dar nu numai asta. Și iubești atâta cât te jertfești. Dragostea sacrificială. Este... Cumva, da. Da, să te dăruiești, să te coste. Actul ăsta al răstignirii Mântuitorului, cea mai mare minune din punctul de vedere al lui Dumnezeu este faptul că a murit. Pentru că Dumnezeu e veșnic și... Da. Și-a pierdut... Asta e minunea. Pentru noi, într-adevăr, e învierea, este minunea învierii, dar pentru Dumnezeu e moartea cea mai mare minune. Până la urmă, cred că să trăiești conform învățăturii lui Hristos. Cred că asta este un drum bătătorit și sigur. Nu înseamnă că ești fericit tot timpul sau că poate nici nu înseamnă că ajungi la fericire, dar e o cale care te menține sănătos, sufletește, te ferește de alunecări. Înainte era cenzura și cenzura cumva rezolva această problemă de alegere actorilor, pentru că nu puteai să arăți oameni dezbrăcați sau nu puteai să... Nu aveau voie să înjure actorii sau să vorbească foarte urât. Acum totul e viață și totul e posibil în artă. Uite, mâine îți promit, recunosc tot ce am greșit. Mă fac blundere, punte, mare, stea mă fac. Stea căzătoare. Însă azi, când în ochi tu mi te scalzi, lasă-mă să nu clipesc, că nu vreau să te rănesc. Mă bucur că sunteți cu noi, dragi prieteni, sunt Laura Manciu și vă spun bun regăsit la Oameni și Păreri. Trăiesc în această ediție bucuria de a avea în față o actriță frumoasă, de o mare noblețe și mult bun simț. Vine să ne împărtășească din bagajul ei spiritual. Dar haideți să-i derulăm frumoasa poveste de viață. Și cum nimic nu este întâmplător, crede în poveștile de viață fericite. A intrat în scena vieții într-o frumoasă zi de ianuarie a anului 1976. Fiind singură la părinți, a fost privilegiată să crească lângă doi oameni minunați, care i-au oferit o educație aparte. Mama, mare iubitoare de artă dramatică, nu scăpa niciun prilej să-și ducă fetița la teatru. În fiecare seară, îi recita Luceafărul și versuri de Shakespeare cu o măestrie neîntrecută. Adolescența și-a petrecut-o mergând pe potecile munților pe care îi străbătea cu prietenii, cântând cu pasiune melodii ale cenaclului Flacăra. Nu poate uita nici potecuțele de țară pe care mergea noaptea cu bunica de mână și unde o prindea uneori întunericul desăvârșit cu miros de salcâm. Vie în amintire, i-a rămas casa de la țară a străbunicilor, acolo unde i-a fost picurată în suflet
frumusețea poeziei. Visul ei de copil era să devină actriță în America. Chemarea către teatru și film a crescut progresiv, fiind cel mai frumos vis. Era acea pornire interioară care a început să-i dea vieții sens. Este absolventă a Academiei de Teatru și Film București, cu master în actorie. Joacă teatru și evoluează ca o floare delicată, distinsă, înzestrată cu o eleganță aparte. S-a făcut remarcată mai întâi în străinătate la Festivalul de la Cannes, unde filmul 4 luni, 3 săptămâni și 2 zile a câștigat trofeul Palmă d'Or. După Cannes i s-au deschis porțile spre lumea largă, fiind distribuită în alte producții cinematografice. Filmul Milo, recompensat cu premiul GGS Award pentru originalitate și creativitatea narațiunii în cadrul festivalului de film Gifoni din Italia, o readuce pe invitata mea într-un rol puternic, dramatic. Consideră că aprecierea o are în primul rând din partea publicului de teatru, care i-a dat confirmarea. Întotdeauna a pus deasupra tuturor lucrurilor credința în Dumnezeu, care îi dă rădăcini. Și dacă ar întreba-o cineva ce a plăcut mai mult în Piatra Neamț, ar parafraza un copil, mama și tata. Laura Vasiliu, bine ai venit la Oameni și Poezii. Bine v-am găsit. Hai să continuăm intro-ul, îți propun, să ne spui de ce sunt importante aceste concepte, mama și tata, pentru tine. Cum arăta universul copilăriei tale, pe lângă ceea ce am amintit eu în început? Da, fiind singură la părinți, ei erau pentru mine și modele, și prieteni, și ei erau foarte tineri și noi fiind o familie tradițională, aveam și bunici în jur, și unchi, mătuși, era complet diferit de cum trăiesc copiii în zilele noastre și viața era mai bogată din punctul ăsta de vedere. Te puteai raporta la mai multe persoane, nu aveai strict părinții lângă tine și o bonă sau mai știu eu ce. Și da, părinții mi erau ca niște frați, se jucau efectiv cu mine, petreceam mult timp împreună. Eu nu pot să mă bucur de același privilegiu să petrec mult timp cu fetița mea, pentru că viața e diferită, complet diferită acum. Ce ne poți spune despre fetița ta? E obraznică, timidă în public. Ce pot să spun? Întrebați-mă. Vrea să îmbrățișeze. Despre ce ani vorbim? Câți ani are? 7 ani. 7 ani. Da. E deja prea mică ca să-și controleze. E mică, exact. Dar ar fiecărui copil îi place să apară pe scenă, să fie aplaudat, fiecărui copil îi place să fie într-un spectacol, să toți ochii să fie îndreptați asupra lui. Sunt talentați, în general, copiii, pentru că au prospețime și bucuria de a se juca. Le e foarte proprie. Așa că ea ar vrea să facă, să fie actriță, dacă o întrebi, dar eu n-aș vrea să o încurajez în direcția asta, că nu, cred că e un drum destul de greu și nu ține întotdeauna numai de noi. Și atunci riscurile sunt mai mari decât în altă meserie. Care e scopul vieții pentru Laura Vasiliu? Wow, ce întrebare grea. Scopul vieții e să, pur și simplu, să fiu mai bună, dacă se poate spune și așa, să corectez cumva greșelile din trecut și să mă îndrept spre viața cealaltă cât de cât în regulă. Bunătatea te nobilează, te echilibrează, îți conferă sens în viață, într-adevăr. Da, și
În ce mă privește, bunătatea se lucrează. Sunt unii mai înzestrați de Dumnezeu, care sunt efectiv buni de la Doamne, Doamne. Pentru mine nu e așa ușor și atunci eu trebuie să-mi cultiv această calitate. E nevoie. Care sunt principiile care îți guvernează viața? Principiile... Bunătatea, iubirea, credința... încerc să mă orientez după... De fapt, încerc să mă orientez având credința ortodoxă în fața mea și ea conține tot. Conține și iubire, conține și răbdare, jertfă mai ales. Jertfa e importantă, după cum știm, în orice. Iubirea ne întregește până la urmă. A iubi este esența vieții. Nu știu dacă înțelegem de multe ori ce înseamnă iubire, că iubire presupune această jertfă de care vorbeam. Nu presupune numai să iubești pe cineva care te iubește, să... nu e un termen așa, sau să-ți iubești copiii, sau bineînțeles că și asta înseamnă, dar nu numai asta. Și iubești atâta cât te jertfești. Dragostea sacrificială. Este... Cumva, da. Da, să te dăruiești, să te coste. În dragoste părăsești liniștea lăuntrului tău și emigrezi virtual către celălalt, printr-o renunțare la tine însuți sau însăți, după caz. Uneori așa pare, dar de fapt te împlinește și pe tine. Atâta timp cât nu celălalt, cât nu profită cumva de această disponibilitate a ta de a te dărui, atunci te întregești și tu prin celălalt. Acest concept este evocat cu atâta facilitate încât și-a pierdut din nimbul caracteristic. Auzim tot timpul, însă se pierde substanța. Dragostea cea mai importantă este aceea pe care ai amintit-o tu, dragostea care se jerfește și este și ca un exemplu. Cineva s-a jerfit pentru noi, Iisus Hristos s-a jerfit și noi practic ar trebui să-i urmăm exemplu. Este dragostea agape, dragostea universală. Exact, și chiar l-am auzit de curând într-o conferință pe Părintele Galeriu spunând că de fapt în actul ăsta al răstignirii Mântuitorului cea mai mare minune din punctul de vedere al lui Dumnezeu este faptul că a murit. Pentru că Dumnezeu e veșnic și... Da. Și-a pierdut, asta e minunea. Pentru noi, într-adevăr, e învierea, este minunea învierii, dar pentru Dumnezeu e moartea cea mai mare minune. Asta spunea Părintele și mi-a plăcut foarte mult felul în care propune el unghiurile din care vede el tot sacrificiul ăsta. Este un atribut divin, dragostea pe care ai evocat-o tu. Este dragostea cu care ne iubește până la urmă Dumnezeu pe noi, pe fiecare dintre noi. Așa, dacă am face o comparație cu religiile politeiste, ceilalți zei, mă rog, cine crede în alții zei, da? Ceilalți zei ne sunt arătați, reliefați în scripte, că nu au tangență cu creaturile lor, așa, sunt undeva inaccesibili, nu se sacrifică, ba din contră, pretind sacrificii din partea copiilor, da? Depinde, după caz, depinde de ce religie vorbim. Ori aici, Iisus Hristos se jerfește și este și prietenul nostru. Și se face ca unul ca noi. Ca noi. Adică devine... Renunță la dumnezeire până la urmă și vine pe un pământ păcătos. Da.
Și tot Părintele Galeriu spunea că despre Maica Domnului, că ea a născut pe ziditorul ei, ceea ce este paradoxal până la urmă, dar e adevărat. Ea l-a născut pe ziditorul ei. Da, da, așa este, așa este. Pentru că l-ai amintit pe Părintele Galeriu, îmi aduc aminte inevitabil de bunicul meu. A fost încarcerată, au fost împreună în închisoare. Incredibil. Pentru credință, da, da. Și îmi povestea foarte mult de domnia sa, de învățăturile pe care le transmitea. Da, și eu nu l-am întâlnit niciodată și mă bucur că sunt câteva înregistrări pe internet și putem să îl auzim, să-i auzim predicile și conferințele. A iubi este și legea vieții. Este una dintre cele mai sublime acțiuni care ar trebui să însoțească viața noastră. Mi-aduc aminte că ai spus tu într-un interviu că cel mai important lucru pentru tine este iubirea. Da, cred că e cel mai important pentru oricine, doar că măsura e totul. Trebuie să înțelegi măsura iubirii și ce presupune ea. Uh-huh. Învățăm tot timpul, nu e nimeni gata, învățat. Care crezi că este formula fericirii? În accepțiunea ta, că fiecare percepe într-o manieră diferită. Foarte greu, nu știu dacă am descoperit-o. Am încercat tot felul de variante pe parcursul vieții. Toate au fost greșite, în sensul că nu m-au dus la fericire, dar n-aș putea să spun o formulă. Cred că până la urmă, cred că să trăiești conform învățăturii lui Hristos. Cred că asta este un drum bătătorit și sigur. Nu înseamnă că ești fericit tot timpul sau că poate nici nu înseamnă că ajungi la fericire, dar e o cale care te menține sănătos, sufletește, te ferește de alunecări, cum se spun, definitive, da, sau da, exact, și te aduce mereu în iubirea lui Dumnezeu, te aduce mereu într-un loc sigur, ca și cum tu intri, te scufunzi într-un ocean de eu știu lucruri rele, să spun, și o mână te scoate atunci când ceri ajutorul. Pentru mine, eu am devenit mai puternică atunci când m-am întors cumva la credință, la biserică, la spovedanie, la tot ce înseamnă credința ortodoxă pentru mine. Eu am devenit, m-aș fi pierdut, sunt o fire slabă și cred că pe drumul pe care pornisem m-aș fi pierdut până la urmă. Ceea ce spui tu este în consonanță cu ceea ce afirmă regele David în scriptură. Singura și cea mai mare fericire a omului este să se apropie și să-L iubească pe Dumnezeu. Corect, de acord. Și implicit total. Să-L cunoști, pentru că nu-L poți iubi dacă nu-L cunoști. Așa e. Adică trebuie să investim și timp. Exact. Să ne apropiem. E foarte complicat, nu știu cine aude, zice să-L cunoști, ce înseamnă să-L cunoști. Îl cunoști atâta cât se lasă El descoperit și cât avem noi disponibilitatea și cât deschidem ușa. Primim, da? Cât deschid. Deschid un pic, deschid mai mult. Da. El stă și bate la ușă. Sigur că da. Depinde de noi. Deci asta, da, e greu să cuantifici așa ceva. Da, am intrat așa într-un registru spiritual care îmi place și știu că tu ești aplecată către spiritualitate. Da, nu eram foarte pregătită să vorbesc în public despre asta, dar e o bucurie.
Care sunt momentele definitorii ale traseului tău profesional? Sunt cumva diferite în teatru și în film. În film, sigur că este filmul făcut de Cristian Mungiu, 4 luni, 3 săptămâni și 2 zile, care cumva mi-a oferit, în afară de premii, vizibilitate și am putut să intru și în alte proiecte în străinătate. Nu, stați puțin, nu plecați. Vă rog eu, dacă puteți, să o facem azi. Că și hotelul e plătit. Cum să facem? Pe ce faci tu? Vă rog să mă iertați. Rugăm pe dumneavoastră. Păi și cum facem? Uitați cum zic eu. Luați ăștia 2800 care avem acum și vă promit eu că mai fac rost de încă 2000 până marți. E bine așa? Puteți să aveți încredere în noi, că nu ce vă păcă. Ce încredere să am, domnișoară? Ne cunoaștem noi de undeva, ce încredere să am? Iar în teatru, m-am... pentru mine au fost importanți anii, foarte importanți anii de început, când am jucat în piese mari, ca să zic așa, de autori importanți. Am jucat roluri principale, grele și eu zic că atunci m-am format ca să ajung acum să joc, de exemplu, la Notara în Sonata de Toamnă, care este un spectacol foarte dificil de Ingmar Bergman, cel care a făcut și filmul Sonata de Toamnă cu Ingrid Bergman. Ingrid Bergman a luat și Oscarul pentru rolul mamei din Sonata de Toamnă. Deci toate au fost rânduite cumva, nu eu mi-am propus să se întâmple așa, dar Dumnezeu le-a rânduit în viața mea în așa fel încât să ajung aici. Nu știu dacă am fost clară. Ai fost explicită. Da. Da. Pentru că am avut o perioadă în care nu am jucat foarte mult, dar mi-au ajutat acei ani de început când am pus cărămizile care trebuiau. Cum ai ajuns la Cristian Mungiu? Am ajuns prin probe, ca oricine, dar e adevărat că făcusem împreună. El fusese regizor și eu jucasem într-o reclamă și nu știu cât de concludent e, dar oricum mă cunoștea din acea reclamă și puțin lucrasem împreună, o zi, să zic, cât a fost filmarea. Și te-ai evaluat într-o singură zi? Nu cred, nu. M-a chemat la probă pur și simplu și mi s-a potrivit personajul, în fine. Pentru că ți-a solicitat sprijinul, e clar că a văzut ceva în tine. Cristian Mungiu este un prolific regizor și da, a văzut că ai toate datele. Pentru... Nu știu, asta trebuie el întrebat, da. Dar oricum m-a chemat după ceva timp, a trecut destul timp, nu a fost imediat. Și... m-a chemat la probă și pur și simplu în film contează mult și să te potrivești prin anumit rol. Adică să nu trebuiască să compui neapărat un personaj. Efectiv să te potrivești. E mai greu când este contra amploa. Mai rar, cel puțin la noi. La noi în țară nu sunt, poate greșesc, dar din experiența mea n-am văzut așa regizori foarte curajoși în direcția asta să spună tu nu te potrivești pe rolul ăla, dar vreau să-l încerci, să-l faci, să-l compui cumva. Mai rar, ei preferă să meargă la sigur, mulți dintre ei, nu toți. Dar mulți dintre ei preferă să fii exact personajul care le trebuie. Urma să te întreb dacă a fost un rol greu, dar mi-ai anteraspuns.
dacă e pe tiparul tău, e clar că a fost un rol ușor, în sensul că... Nu e ușor când e pe tiparul tău, pentru că nu ești tu în filmul ăla. Este un alt mod de a gândi, un alt mod de a acționa, o altă poveste de viață, un alt background. Nu ești decât cu fața și cu, mă rog... Și cum a decurs atunci? Cum ai caracterizat tu acest rol? E și subiectul îngrozitor. Cum te-ai documentat despre problemele avortului din vremea comunismului? Cristian Mungiu a preferat că eu să nu știu exact cum decurge un avort, adică să nu mă aștept la ce se va întâmpla efectiv la filmare. Asta a vrut ca eu să nu știu. Și cred că a fost un lucru bine. Nu cred că ar fi modificat foarte mult ce s-a întâmplat, dar a fost bine. Și mie mi-a plăcut să intru în povestea asta fără să știu prea multe despre partea tehnică a unui avort. În rest, da, m-am documentat cât am putut, pentru că era primul meu rol mai important și mi-a fost frică să nu ratez, mi-a fost frică să nu fiu, să nu dau tot ce aș fi putut da la momentul ăla. În ce constă puterea unui film? Cumva publicul ar trebui să facă, să contribuie la acel film prin viața lui, prin gândurile lui în timpul filmului, să-l lași cumva, să-i lași zona aia de libertate, să nu-i dai totdeauna răspunsuri la toate întrebările. Iar felul în care faci lucrul ăsta ține de măiestria regizorului și a actorilor. Să nu-i servești tot pe tavă, cu da, alte exact, cuvinte. Exact, deci cumva să-l chem să participe și el prin gândurile care se nasc în timp ce vede filmul, prin răspunsurile pe care și le dă, problemele pe care le pune împreună cu realizatorii. Ce înțeleg de la tine este că atât actul de film cât și actul teatral presupune o coparticipare, o conlucrare, o colaborare între regizor, actor și public. Da, așa cred eu. Așa cred eu și asta e frumusețea. Pentru că de cele mai multe ori eu sunt spectator și știu ce aștept de la un film. Care sunt în viziunea ta secretele unui bun actor? Nu știu, cred că secretele unui bun om trebuie să un bun actor, în primul rând, trebuie să fie conștient de faptul că trebuie să muncească cu sine în continuu. Dar asta trebuie să facă și un om, în sensul că să citească cât mai mult, să se alimenteze cu tot ce poate și tot ce înseamnă cultură, să fie la zi cu ce se întâmplă și în teatru și în film. Cred că lucrurile astea le facem natural cumva în limita timpului disponibil și în rest să facă efort, să fie un om mai bun, mai șlefuit, mai atent cu cei din jur și atunci asta îl ajută și meserie, pentru că este o meserie de echipă. Noi ne sprijinim unii pe alții. Spunea domnul Diaconu, de exemplu, într-un context despre marele George Constantin, că a contat foarte mult, el e imens, este un geniu, nimeni nu contestă lucrul ăsta, dar a contat foarte mult și mediul în care, cum să spun, în care s-a exprimat, echipele care erau, care se formau pentru o piesă anume. Și cred că e adevărat. E vorba și de har, pentru că sunt unii chiar dăruiți de Dumnezeu cu mult talent și atunci talentul ăsta nu poți să-l ții. Iese pur și simplu. Deși actorul respectiv e înconjurat de oameni cu care
comunică bine și lucrează, totuși la un moment dat ceva iese ca un vulcan, iese acest dar, acest talent pe care îl primește, n-ai cum să-l ții închis sau sufocat sau acoperit de ceva. Pentru noi importanți sunt și spectatorii. Da. Adică simțim energia care vine din public și ne ajută și ne sprijinim în ea și răspundem ei. Un actor bun trebuie să se adapteze puterii de percepție a publicului? Nu, noi avem, noi ne urmăm drumul nostru și ne facem treaba cât de bine putem în fiecare seară, dar într-adevăr sunt momente în care publicul parcă nu... Parcă e un public rece sau parcă s-ar gândi în altă parte sau parcă nu reacționează cum ne imaginăm noi la anumite lucruri. Alteori e atent și ne ajută și faptul că e foarte atent și foarte cu minte și foarte, mai ales când sunt lucruri dificile la care trebuie concentrare multă. Da, într-adevăr, noi nu putem să ne adaptăm publicului în fiecare seară. În general, publicul nostru e foarte bun și receptiv. Dar sunt momente când efectiv simți că nu treci rampa, parcă te lovești de un zid energetic în sală. Și atunci, sigur că noi plusăm, încercăm să fim, să depunem mai mult efort, să fim mai cu multă energie, dar de cele mai multe ori nu rezolvăm așa. Dacă privim în urmă foarte mult, teatrul era anatemizat, adică erau anumite prejudecăți vis-a-vis de actori. Acum că tu ți-ai transformat viața, ai o relație specială cu Dumnezeu, ai întâlnit situații în care ți s-a oferit să joci un anumit rol și pentru că nu corespundea standardelor tale spirituale, a trebuit să refuzi? Da, de multe ori. Mai ales în film. Am primit niște oferte foarte ciudate, mai ales cele mai, cum să spun... De ochiate au venit spre Australia, adică nu știu ce stat e ăla și ce... Da, am primit două oferte de rol în film, cel puțin îndrăznețe, ca să-mi zic mai... Da, cred că orice actor mai și refuză. Nu poți să faci orice. Nu poți să-ți calci chiar așa pe ființa ta ca să faci orice. Am fost educați să încercăm cât mai multe roluri, dar experiența mi-a arătat că trebuie să ai un pic de discernământ în alegerea rolurilor. Am făcut și roluri pe care le-am regretat, de exemplu. E complicat în zilele noastre. Înainte era cenzura și cenzura cumva rezolva această problemă de alegere a actorilor, pentru că nu puteai să arăți oameni dezbrăcați sau nu puteai să... Nu aveau voie să înjure actorii sau să vorbească foarte urât. Acum totul e viață și totul e posibil în artă. Și dacă se întâmplă în viață, hai să... Exact, dacă se întâmplă în viață, arta în general care se vrea o reflexie a... o reflexie a vieții, trebuie să folosească aceleași formule de triste pe care nu ni le dorim. Ce-i schimba din punctul tău de vedere astăzi în România?
sub acest aspect, da? Al limbajului sau... Al limbajului. În primul rând, limbajul, da. Nu aș lăsa să se permită orice fel de înjurătură, orice fel... Bine, nici nu poți să le interziști total, adică cumva le-aș delimita. Să știe omul că vine la o piesă unde se înjură foarte mult sau unde... Nu vine cu copilul și află... Exact, sau sunt că, scene de nuditate sau... Da. Adică să fie foarte clare lucrurile astea. În teatru, posibil să fie, dar nu știu, orică nu m-am uitat eu, orică n-am fost atentă uneori, am fost șocată de anumite... de un anumit limbaj sau anumite scene foarte explicite. Da, cred că ar trebui, nu mai poți să pui acum o cenzură, dar cred că ar trebui măcar foarte bine delimitate lucrurile. Cum a fost prima dată când ai urcat pe scenă și când ai jucat într-un rol în film? Într-un rol în film, în facultate, înainte de facultate, da, am filmat pentru un film la Piatra Neamț. A fost fantastic, dar nu s-a mai făcut niciodată. Era un actor de la Teatrul Tineretului care avea dorința asta să facă un film și m-a luat și pe mine și a fost o experiență foarte frumoasă, mai ales că eu voiam să dau la teatru și pentru mine tot ce se întâmpla legat de film era minunat. Aia a fost prima experiență, dar n-a ieșit filmul. După aia am mai filmat în facultate pe la studenți, la film sau la scenografie sau la scenaristică. Odată și tot în facultate am făcut și un serial în regia domnului Silviu Jicman la TVR. Și atunci a fost cu adevărat debutul meu profesionist, ca să zic așa. Și a fost o experiență fantastică. Mi-a plăcut foarte mult. Laura, în ce poți fi văzută la Notara? La Teatrul Metara joc în Sonata de Toamnă, de care am vorbit mai devreme, regia lui Alexandru Mâzgăreanu. În Fazanu joc două roluri alternativ cu o colegă de-a mea, Raluca Gheorghiu. Și am zis, tot în regia lui Alexandru Mâzgăreanu, în O haită de sfinți, în regia lui Vlad Zanfirescu și Efecte colaterale, tot în regia lui Vlad Zanfirescu, și în Capcană mortală, tot în regia lui Alexandru Mâzgăreanu, care e și directorul teatrului. Și invit publicul să vadă, să vină cât mai mult la teatru și să ne bucurăm împreună. Resursa cea mai prețioasă, cel mai important lucru pe care... ți-l dă publicul, ție ca actor, este timpul. O oră jumate sau două ore, dacă vorbim de teatru, din viața lor. Timpul, într-adevăr, este o comoară. Dacă vrei să știi cât valorează o secundă, se spune că ar trebui să întrebi o persoană care a evitat un accident. Presupun că acest lucru vă responsabilizează foarte mult. Da, foarte mult. Pentru că publicul poate fi și vulnerabil. Vine la teatru și se deschide în fața ceea ce va vedea pe scenă. Și atunci el, vrând nevrând, înghite ce îi oferim noi. Și sigur, sigur că e o mare responsabilitate. Ar trebui să fie o mare responsabilitate. Pentru că e public de diferite vârste și vin și tineri, foarte tineri. Discernământul nu e pe deplin format. Căror persoane le este recunoscătoare actrița Laura Vasiliu? Multora. Profesorilor mei de la institut, doamna Olga Tudorache, Dumnezeu să o ierte, doamna Adriana Popovici,
regizorilor importanți cu care am lucrat, Victorian Frunză, Mănuțiu, chit că am fost de acord cu ce s-a întâmplat pe scenă, chit că n-am fost de acord, pentru mine a fost o experiență care m-a format. Bineînțeles, Cristian Mungiu, pentru mine a fost esențială întâlnirea cu el și filmul pe care l-a făcut, acel prim film al meu important. Mulți oameni, sunt mulți oameni care m-au influențat. Doamna Maria Ploaie, care m-a învățat că poți fi un om deosebit și profund făcând meseria asta cu toată dragostea și cu toată pasiunea. Poți rămâne un om curat și un om profund. Și ai dus la îndeplinire acest deziderat? Nu, eu mă lupt tot timpul, nu mă întrebați, n-am realizat nimic, n-am dus la îndeplinire nimic. Apreciem modestia, nu, e nu regina sunt... virtuților, dar aici e cazul, da? Să marșăm pe ea, că este, adică, practic, ești o persoană meritoasă și... Da. Am o rugăminte, că ne îndreptăm așa către sfârșit, aș vrea să... Încheiem așa într-o notă mai poetică. Ai vrea să ne reciți ceva? Aș putea să recit ceva. O poezioară care îmi place mie, de Yves cel Naiv. Se cheamă Amâinare. Te rog. Mâine am să mă întind pe pâine ca un unt, o margarină sub dulceața ce-o să vină. Mâine am să renunț la câine, am să fiu iarăși pisică, să am vieță, nu am frică. Uite, mâine îți promit, recunosc tot ce am greșit. Mă fac luntre, punte, mare, stea mă fac. Stea căzătoare. Însă azi, când în ochi tu mi te scalzi, lasă-mă să nu clipesc, că nu vreau să te rănesc. Ce frumos, ce profund. Mulțumim mult de tot. Mulțumesc și eu, mulțumesc mult. Ne-ai transmis din tandrețea, din bunul tău simț, pentru că ești un om înainte de a fi o actriță cu bun simț, delicată, cu o noblețe sufletească aparte și cred că a observat și telespectatorii noștri. Mulțumesc din suflet pentru toate aprecierile. Mai am mult până acolo, dar mulțumesc. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru atenție. Ne revedem săptămâna viitoare la aceeași oră. Până atunci vă reamintesc că ne puteți găsi pe rețelele de socializare, pagina de Facebook A7TV, pagina Laura Manciu pe site-ul a7tv.ro, unde aveți informații utile, recente și nealterate. Ne găsiți și pe YouTube, TikTok, Instagram, A7TV. Toate cele bune! Acest program a fost oferit de Maurer Imobiliare.